Te-ai sculat? Sau nici nu te-ai culcat încă? Am avut de lucru, Iulia. Sper că azi a fost pentru ultima oară. Știi foarte bine că răspund de tine. De azi începând am să vin și noaptea să te controlez. O să-mi facă mare plăcere. Eu vorbesc serios și tu glumești. Și eu am vorbit foarte serios. Azi dai în cursuri? Ba da, de la 11. Întâi mănânci. Am înțeles. Și pe urmă fumezi. Nu, pe urmă te culci. Dar înainte aș avea o rugăminte. Te ascult. Aș vrea să-l văd pe Pistruiat. Ți s-a făcut dor de el? Da. Să-l trimit aici? Nu, aș vrea să-l văd în oraș. Eu n-aș putea să te ajut? Ba da. Dar deocamdată nu-i ceva important. În 1691, Sobieski mai încearcă o expediție în Moldova, dar nu reușește să cucerească decât cetatea Neamțului, apărată de câțiva vânători domnești și niște răzeși. Asta e, băieți. Cred că știți că după 2 ani de la această bătălie moare Constantin Cantemir. La revedere! Ora 3 te duci la terasa Astoria. Fii atent să nu fii urmărit. Te așteaptă Andrei. Am să fiu acolo.
așa că ești neagacit. Zău. Te urmărește unul. Ăsta cu pălărie. Nu te uita la el. Dacă nu vei ști lecția nici data viitoare, te voi lăsa corigent. Ai înțeles? Da. Vezi? Ăsta e omul care te urmărește. Poți să-l recunoști? Dacă reușești să scapi de el, poți să te duci la terasă. Dar numai dacă ești sigur. Nici o grijă, scap eu de el. De ce se scrie Lizete cu doi de T? Nu știu. Thank you.
N-ați văzut un băiat cu bluză galbenă? Nu, domnule. Puștule, vrei să te duci să-mi cumperi și mie un pachet de țigări? Desigur. De naționale, da? Da. Te uite cine vine. Lasă-l, dracu. Cum vrei, dar eu aș cere socoteală pentru chestia cu Diamantanul. Chiar așa te ia de fraier? Un picior în funde aș da, de ce să mint? Ești javra cu el? Nu văd. Ba, atunci îl pot covesc. Ce faci, Roșcovanul? Ce bine îmi pare că te văd. Să știi că mi-ai făcut o surpriză. Ascultă-mă, nu mai un Diamantan să ți-l cară? N-am. Ascultă-mă puțin. Ce crezi, bază recordul la săritura în lungime dacă îți dau un picior în fund? Să știți că prietenului meu nu-i place atletismul și mutra dumneavoastră îi place și mai puțin. Calu! Fugi că rămâi fără pantaloni! Ce cu tine aici? Am venit. Ce dorești? Ți-am spus să nu mai vii pe aici. Eu așa cred că dumneavoastră aveți nevoie de mine. Dar dacă nu, vă rog să mă scuzați. Va să zic că Enache tot pe tine te-a trimis. Da, sau credeți că nu merit încrederea lui? N-am spus asta. E vorba de o misiune foarte grea. Trebuie să predai unui om un gheștetner. Ce e aia un gheștetner? Un fel de tipografie. Atunci înseamnă că trebuie să vin cu un camion. Nu. Asta e tipografia. Atât de mică e? Nu pot să o văd și eu? Nu. Și așa nu trebuia să știi ce-i în acest pachet. Am înțeles. Nu aveți încredere în mine. Mă, dar sensibil mai ești. Sunt. Fii atent. Acest pachet va trebui să-l predai unui om. Știi unde e poșta mare? Știu. La 4 și un sfert. Dar fix la 4 și un sfert te duci la ghișeul 2. Acolo va sta un om cu universul în buzunar. Te apropii de el și îl întrebi. Expediați un mandat? Dacă răspunde da, un mandat telegrafic, atunci pui pachetul lângă el și pleci. Asta e tot. E clar? Expediați un mandat? Da, am să țin minte. Ar trebui să te grăbești. Mai ai o jumătate de oră. Bine. Bună ziua. Ce nu-ți dă mă ta? Păi n-are. N-are. Ia. Salut, Paulică!
Salut. Mă rog. Fondere. Vanilie ai? Am. Da, ciocolată. Am. Fistic? Am și fistic, bre. Rece? Rece. Atunci dăm de un franc alune. Bună! Când a fost bună angelzata la Mehmet? Păstrează asta de vanilie, că vin să mai iau. Unde vanilia? Nu, am avut aici un pachet. Unde e? Ce fel de pachet? Una așa... L-am lăsat resemat aici de căruț. Dacă l-ai lăsat acolo, acolo e. Allah nu schimbă ordinea lucrurilor. Schimbă, nu schimbă, pachetul nu e aici. Înseamnă că n-ai avut pachet. Ai fost tu înainte aici? Am fost, bre. Nu te-am întrebat de vanile, de ciocolată, de fistic și mi-ai spus că ai de toate? Eu am un singur fel de înghețată. Vanilie. De când a început războiul, n-am decât vanilie. Atât. Înseamnă că m-ai mințit cu mami și cu pachetul. Dă-mi-l înapoi! Ăsta e! Păi, de unde știu eu că e al tău? Întreabă-l pe Allah, al dumitale. Ăsta e pachetul meu. Dacă e al tău, spune-mi ce-i înăuntru. O tipografie. Mă, tu mă crezi prost pe mine? Hai! Ia-ți pachetul și pleacă de aici. Dacă îmi dai o înghețată, rog pe Allah să aibă grijă de dumneata. Ei, averim. Ia. Bună. E, bună. Hai, du-te! Cred că sunt la gară. Nu, domnule. N-auzi direcția. Sunt la fabrica de dulciuri sau la rafinărie. Vrei să spuneți și mie cât este ceasul? 4:50. Vă mulțumesc.
Funcționează? Funcționează, funcționează. Și ăștia nu se mai stâmpă. Nu știți cumva cât este ora? Patru fără cinci. Până nu se termină alarma, nu iese nimeni. Hai! Thank you.
Ce cauți aici? Am venit cu un prieten și m-a rugat să-l aștept. Mă, tu în loc să te duci acasă, mă umbli haihui, a? Știi cât e ceasul? 4:01. Și maică te așteaptă de la ora 1. Hai acasă. Acasă. Mi-a plecat, mă? Nu, te aștept și pe tine să mergem împreună. Eu mai am puțină treabă aici. Expediezi un mandat? Da, unul telegrafic. Am stat până la terminarea cursurilor. A ieșit de la școală, dar n-a luat-o spre casă. Ci-a pornit-o pe o stradă lăturalnică. Strada era pustie. Nu eram acolo decât el și cu mine. Vă imaginați, am avut o misiune foarte grea. Ala misiune. Să urmărești un puș de 13 ani. Spune mai departe. Degeaba vă supărați, domnule Comănescu. Strada era pustie. Îl urmăresc. Se oprește. Eu ce era să fac? Îl depășesc. El se întoarce și o ia în sens invers. Mă iau după el. Stătea ascuns după colț și când îl depășesc, pornește din nou pe strada pustie. Da. Ca un om cu experiență. Exact. Ca un om cu experiență. Dumnezeu v-a luat mințile. Băiatul se joacă cu voi, fiindcă simte că sunteți niște proști. Aduceți-l la mine. Acum? Vezi că ești prost. Mâine dimineață, când pleacă la școală, o să lipsească o oră de la cursuri. Atât. Doar nu o să stau acum târziu după el. Și cum ți-a scăpat? V-am mai spus. A intrat într-o clădire de pe strada Fogoianu. Și acolo s-a topit. Pe Fogoian 18, nu? Exact. De unde știți? Clădirea aceea are două ieșiri. A doua pe strada Almășan. Din cauza voastră mă înjură cei din București. Nici nu-i de mirare că vor să-mi schimbe. Dar înainte de asta am să fac un mare serviciu poliției. Am să vă dau pe toți afară. Nu știți cât este ora?
4 și jumătate. Și când vă schimbați? Să o faceți și ore suplimentare.